Bună seara România, bună seara București, vă urez un an nou fericit, let's go 2023! Wow, adică nu pot să cred, gândiți-vă la asta, e 2023, adică a trecut atât de mult timp de cât există, adică există de ceva timp, sincer, adică pe vremea mea totul era diferit, dar acum am ajuns într-un punct al omenirii în care toată lumea știi câte ceva, adică cred că dacă îl pui pe Nenea Gigel din fața cursii să facă așa o poartă, cred că știe și ăla, sau nu știu, să umble pe o aplicație de la Samsung, probabil că o să știe, nu știu, să spună o piesă în căi sau ceva. Dar totuși, cum s-a ajuns aici și da, asta o să fie un videoclip mai special pentru că o să vorbim despre toate chestiile pe care nu le înțelegem încă, pentru că nu ne dăm seama cât de repede a trecut timpul. Întâi realizez că PS5 a fost făcut acum 3 ani. Vă realizați asta? Adică era atât de mare bătaia pe el, adică și acum probabil că îl găsești la orice magazin de la colțul străzii pentru un trai mai bun. Da. După, gândește-te așa, adică copilul care are acum 10 ani e născut în 2013. Wow. În 2013 cred că făceam anumite chestii, chiar în 2016 era chestia cu battle flip-ul, adică și realizez că 2016 a fost acum 7 ani, adică e cam același lucru. Te gândești la asta și da. Adică voi realizați că SARS-CoV-2 a fost descoperit acum 3 ani? Adică coronavirus? Ce? Mai știți când eram în carantină și plângeam că aveam COVID? Sau că nu mergeam la școală? Glumesc, eu n-am vrut să merg la școală și cu asta glumeam pentru că vreau să merg la școală, dar nu știu, adică voi ce credeți? Vreți să mergeți la școală sau nu? Probabil că vreți sau nu? Da, mă rog, nerd. Și în final mi-aduc aminte de Kendama, care e un joc minunat și sper că l-ați încercat vreodată, dacă nu îmi pare rău, dar iubeam să mă joc cu Kendama, adică mă jucam în continuu 24/7, aveam răni la gât pentru că o țineam așa cu sfoara aia, țineam Kentu și cu bila de gât, dar dacă n-ați încercat vreodată atunci probabil că nu știți cum e, dar durea și totuși era foarte, foarte amuzant, știi? Și chiar mi-a plăcut, dar acum că realizez că asta a fost în 2018, adică acum 5 ani, Kendama, wow. By the way, dacă tot vorbim despre chestii vechi și ne aduce așa o stare de nostalgie, hai să vorbim și despre filmele astea vechi, cum ar fi Frozen, adică e făcut în 2013, wow, 10 ani, really? Toy Story, care a fost făcut acum 23 de ani, what? Și Cars, care a fost făcut acum 13 ani, adică, sau chiar 14. Wow. Când realizezi e așa foarte ciudat. Pentru că tu știai că ai copilărit cu astea și că ai trăit toată viața cu astea și că te-ai bucurat de orice moment cu, nu știu, cu fratele, cu sora. Dar și pentru anul ăsta chiar îmi doresc să fiu mai activ pe YouTube, chiar dacă s-ar putea să nu se întâmple, pentru că o să trec în clasa 8-a și atunci chiar nu o să mai postez, dar în general tot o să fie bine și chiar o să mai încerc să mă ocup de canal, pentru că e amuzant să fiu aici cu prietenii și să fac videoclipul și se simte așa ceva special, știi? Adică e o senzație faină, știi? Da, și mă rog, sper că sunteți sănătoși și bine și să fiți sănătoși în noul an și, mă rog, pa, pa!